Bună, dragi prieteni, așa cum v-am promis, o să facem un alt video cu alte femele din rasa de jucători de Uzbekistan, o rasă pe care, cu care mulți crescători nu se pot lăuda. O rasă foarte frumoasă, din care eu dețin doar 3 perechi, așa că o să vă prezint 3 femele pentru matca de 2017 și o să începem cu prima femelă, o femelă tânără, o femelă de 2016. O femelă frumoasă, zic eu. Și foarte tânără. O să încercăm să ne apropiem, dar să ne apropiem de ea. La încălțătură o să mai, cu siguranță o să-i mai crească încălțătura. O să trecem să vă prezint a doua femelă. Avem a doua femelă, este și mama primei femele pe care v-am prezentat-o. E o femelă foarte frumoasă. Foarte frumoasă. La fel, o rasă mai sperioasă, care nu prea îi place să fie deranjată. Dar mie îmi sunt foarte dragi. Și acești jucători de Uzbekistan. Să avem aici mamă și fică. Mama e o femelă de 2014 și fiica ei de 2016. Imediat o să vă arăt și cea de-a treia femelă, o femelă de 2015. Și cea de-a treia femelă. O să vedem dacă o să stea jos. Uitați-vă ce încălțături poate să aibă. Femelă foarte frumoasă. O să vedeți și masculii. Masculii acestor femele. Ce mascul frumos o să avem pentru 2017. O să vă prezint, o să facem multe videouri. Asta dacă și dumneavoastră o să dați like-uri, o să dăm, facem video cu fiecare pereche de puișori, cu evoluția cu fiecarei rase, cu ce pui vom avea din fiecare rasă, cu inelarea puiilor. Încă o dată, astăzi v-am prezentat femelele din matca de jucători de Uzbekistan pentru 2017. Sper că v-a plăcut. Și mă tot repet, dacă o să primim ceva like-uri, o să facem un video și cu alte femele din alte rase ce le dețin. Dar până atunci eu vă urez toate cele bune și multă sănătate!